nu a reușit bine să respire aerul libertății și a ajuns iarăși pe mâna polițiștilor. Este vorba de liderul grupării Diveata Rotă din satul Balatina, raionul Glodeni. Echipa Patrula Jurnal TV a revenit în localitatea unde legea o fac 9 minori. Au crescut infractorii, s-au agravat și crimele. Zecile de furturi de altădată au avansat într-un jaf cu aplicarea violenței fizice. Astfel, pe data de 26 ianuarie curent, membrii grupării, înarmați cu un topor și un cuțit, au atacat paznicul magazinului din localitate. Curată! Ultima vreme e închis puțin pe cea la mare. Și se vede că de-a mine nu vin. Da, celălalt va fi liberat în noiembrie. Nu știu putea mea. Dacă iese Vecislav, atunci se începe... Rămași fără lider, membrii grupării Diveata Rota și-au luat o vacanță, însă nu pe mult timp. La sfârșitul lunii decembrie, Vecislav Rurac a revenit acasă din pușcărie și a pus pe roate activitatea grupării. Țintele atacatorilor au rămas aceleași, casele oamenilor și magazinele. Doar că furturile de altădată au avansat în jafuri armate cu aplicarea violenței fizice. Să n-am văzut cuțit, era altă idee, dar așa cuțit aveau. O încerca să-l pui, o să dacă mai neșc, ne-l încep din gât. Bărbatul snopit în bătăi de jefuitorii s-a ales cu leziuni corporale grave. Ei, dacă de-a mai ieși, este poliție. Doamne, nu vă dau niciun interviu, mă scuzați. Eu vă întreb pe dumneavoastră, normal, omenește. Mă scuzați. Există un om bătut și dumneavoastră spuneți că nu răspundeți la întrebări? Ce poate fi dumneavoastră? Mă scuzați. Pentru proprietarii acestui magazin, membrii grupării Diveata Rota sunt oaspeți frecvenți. Cei infractori pătrund acum a 6-a oară. A 6-a oară. Și de fiecare dată au modalitatea lor de pătrunde. Pătrundeau pe geamuri, geamurile au fost sparte, de acum le-am schimbat geamurile, le-am schimbat gratele, o găsit altă modalitate, pătrund, sparg podul. Recent s-a eliberat, data 31, s-a eliberat din locuri de detenție. Zic că iarăși a purces pe calea și a greșit. A plecat la un magazin, apropo la același magazin care deja de nenumărate ori a expediat poliția prescripții la proprietar de a-și fortifica obiectul. Iarăși pe aceeași cale prin pod au intrat și la ieșire, zic că au fost depistați de paznic, l-au atacat, paznic l-a lovit cu o sticlă în cap, l-au amenințat cu cuțitul. Eu am luat toporul și au spus, dacă mai eu după dâns, mă taie, mă ucide. Voi duceți-vă, eu principalul că v-am cunoscut. Am aflat la poliție. Până a ajuns poliția, noi tot am mai circulat pe drum și am văzut dacă e lumină la dâns. Atunci era lumină, de acum sărbătoreu. Aveau luat niște băuturi, aveau mâncare. A venit poliția la fața locului și pe loc. Eu l-am reținut pe infractor, Rurac Vecislav. Are 18 ani și bețișor Elena, 17 ani. Dumnezeu nu a fost arestată din cauza că nu are vârsta și vă zic că are copil mic și nu au avut dreptul să o aresteze. Pe Elena am găsit-o acasă, locul care, potrivit sătenilor, ar fi cuibul membrilor grupării. Tânăra mămică s-a dat în spectacol și a atacat echipa Patrula Jurnal TV cu tot ce i-a nimerit sub mână. Normal poți vorbești fără scris sau nu? Ești Cristomația, măi, pe afară, ca să... Noi am încercat întotdeauna să găsim fel de soluții pozitive ca să putem să ducem pe o cale corectă, ca să nu, practic, să nu mai comit astfel de fracțiuni. Cu părere de rău,
nu e imposibil să îndreptăm. Minorii nu au cruțat nici măcar gospodăriile persoanelor de vârstă onorabilă, care abia de reușesc să-și asigure existența. Mătușa Evgenia se pregătea să facă o masă de pomenire pentru feciorul ei, însă s-a pomenit cu beciul pustiit. Ăștia nu copii, ăștia se pustit. De 3 ori în beșe și au fost. Mi-a luat gen, mi-a luat brânză, mi-a luat 8 kg de samahong, a făcut să fac la băiat praznic, mi-a murit băiatul. L-a luat. Conservator de ăsta nici nu mai știu. 2 bănci de oloi a luat și apoi 2 le-au luat gen. A fost. Mi-a stricat la cata și ea și a intrat și a luat gen. A 3-a oară a intrat în casă. Și aveam 2000 de lei și mi-a luat 1700 și s-a dus și bun dus. Da. E de viața eroare, el face parte cu dânsul, ei trebuie acolo să legați. Ei de regulă, cu ce se ocupă? Cu ce se ocupă? Chinana. Nu, da, de pe ce chilesc? Să plec cu supurii, ce fac? Altceva n-au și... Polițiștii sunt încrezuți că reținerea liderului grupării va stopa seria de furturi. Câți membri sunt în această grupare, Deviată Rotă? Până când gruparea ne bucurăm că e destramat. Localnicii își fac cruce că au scăpat pentru o perioadă de Vyacheslav Rurak. Pentru crima săvârșită, acesta riscă ani grei de pușcărie. Sătenii însă nu exclud că gruparea decapitată își va alege un alt lider.